și a pus la cale această căsătorie și în felul acesta Iancu Gianu este iertat în 1817, scapă de spânzurătoare. El se și căsătorește, domnitorul Caragea însuși îi face o dotă cam de vreo 5.000 de tale. După 1817, în 1819, el este numit judecător de românați, tocmai pentru a readuce din nou rândurile boierimii, dar acum se produce o altă transformare în gândirea sa de luptător pentru dreptate socială și națională și avea să fie momentul 1921. El intră în legătură cu Tudor Vladimirescu, a fost inițiat în tainele Revoluției, pentru că scrisoarea, chiar spune lucrul acesta, e o scrisoare oarecum indirect, spune că prin care vom pune plugurile, adică vom porni Revoluția. Și el s-a luat autora Revoluției lui Tudor Vladimirescu. Tudor Vladimirescu, având în vedere renumele de care se bucura Iancu Gianu de un bun patriot, încredințează misiunea de capitan de panduri, deci un rol militar. Având însă în vedere că Iancu Gianu era și cunoscător de limba greacă, pentru că învățase la școala de pe lângă Biserica Dumnezească, și având și inclinații de negociator, îl trimite emisar diplomatic la Silistra, împreună cu Costache Borănescu, ca să prezinte niște memorii din partea lui Tudor Vladimirescu care să ajungă la poartă, la guvernul otoman, prin care se spunea că, mă rog, țara românească vrea să le capete vechile drepturi, că nu are nimic împotriva Imperiului Otoman. În schimb, acolo au fost arestați, ambii au fost arestați, li s-a dat drumul în luna august 1921, între timp, după cum știți dumneavoastră, evenimentele se precipitaseră și Revoluția a sucumbat sub loviturile armatei române. Dar Iancu Gianu nu se potolea. Încă îl fascina idealurile Revoluției de la 1821, conduse de Tudor Vladimirescu, care vrea să pună țara în vechile sale drepturi, adică să scape de boierimea de domnitorii fanarioți și să reinstaureze domni pământeni. El deja avea un bun renume și poporul voia al doilea Tudor Vladimirescu. Ce face Iancu Gianu? Așa, în mod tacit, el strânge o armată de 3.000 de oameni, de 3.000 de panturi, vă dați seama, este un efectiv militar destul de important, și în 1823 el vrea să reaprindă flăcările Revoluției de la 1821. Autoritățile au intrat în panică, el n-a apucat să declanșeze acțiunea și a fost din nou arestat. Și de această dată intervin frații săi prin aceleași mijloace și el este eliberat. Și după această dată de 1923, el se potolește, se ocupă de administrarea mășirilor sale, el singur le administra fără a le arenda, așa cum făceau frații săi. În 1838, el este numit clasă, subprefect, deci. Cercetările făcute de mine au dovedit că atunci când era subprefect, în cea mai mare a timpului, el nu semna actele. Erau semnate de ajutorul său. De aici am tras concluzia că el era suferind, era bolnav, ceea ce s-a și confirmat. De la 1838 la 1843, 14 decembrie, nu este o distanță de timp prea mare. Și în 1814 decembrie el moare. Concluzia trasă de mine este aceea că era în timpul acestor ani de mari privațiuni, el s-a îmbolnăvit de plămâni. La 53 de ani era un floarea vârstei, el avea cu ce străiască, avea un mijloace de trai foarte bun. Deci, numai așa se explică. Poate v-ați întrebat, eu nu am lăsat spre final să vă spun cum arăta Iancu Gianu. În general, în folclor, în general, în domeniul artei, figura lor a haiducilor e hiperbolizată, este prezentată în mod eroic și legendar. Iancu Gianu nu era un bărbat înalt, era un bărbat scund, însă foarte bine legat
un bărbat de jos, foarte puternic, era un bun țintaș. Memorialistul Ion Ghica spune că Iancu Gianu băga glonțul prin verigă de inel. Deci acea precizie avea. Pentru că el se vizita cu tatălui Ghica și au făcut iar o partidă de vânătoare. Bine, sunt multe lucruri frumoase și picante din viața lui, asupra cărora nu mă opresc. Vă las dumneavoastră plăcerea de a citi această carte pe care au scris-o deși în a doua ediție. În carte am îndreptat, trebuie să vă spun acest lucru, anumite erori care se găsesc pe internet. Pe internet fiecare scrie ce vrea și ce nu vrea. Și în internet se spun lucruri ideale de domnul fantezie despre Iancu Gianu. Eu l-am corectat în carte, pentru că e o carte pe care un cercetător o scrie critic, adică eu analizez izvoarele, ceea ce s-a scris, istoriografia și pe cât posibil caut să mă apropii de adevăr pentru a prezenta personajul așa cum a fost el. Folclorul care a reținut figura lui Iancu Gianu i-a pus, după cum spune scriitoarea Bucura Dumbravă, cu luna nemuririi. În afară de baladă, care este într-o serie de variante, numele lui este legat și de teatru haiducesc, chiar un întreg serial care poartă denumirea de genii. Se joacă în Oltenia sporadic, cu ocazia sărbătorilor de anul nou, sărbători religioase de iarnă și laice. În special, acest teatru are o mare vogă în Moldova. De asemenea, la 1851, deci la câțiva ani după moartea lui, se scrie o dramă. Iancu Gianu, capitan de haiduci. A scris un suflor de la Teatrul Național din București și această dramă s-a jucat de la 1951 peste o jumătate de secol. Ea a figurat în repertoriul teatral din București și din celelalte, chiar au venit trupa de la Craiova cu Ion Amistin și alți actori și au prezentat pe Iancu Gianu și la Caraca. Mi-a mai revenit în minte, fiindcă era vorba de portretul, vă spuneam că era un om. Deci nu înalt, însă foarte bine legat,